În sfârșit mi-a venit și mie comanda asta de cartofi. Ce ar intra mai bine decât să mă uit pe YouTube la un videoclip? Aici e foarte frumos, ia să caut și eu un videoclip așa când mănânc, mă, ce facem? Mă, Alex, ce-i caut? Mă, ce caut? Bă, Rafaele, dă și mie niște cartofi, te rog eu frumos, stai. Mă, adică să-ți dau cartofi, mă, de ce să-ți dau cartofi? Mă, ce fai, mă, de ce mi-ai spart, mă, geamul pe aici, mă, ce... Nu contează geamul ăla, tu a zis sclavul meu, că așa vreau și eu. Cum adică, cum adică? Păi a zis sclavul meu 24 de ore, bă, Rafaele, tu nu știai cum adică? Cum adică să fiu sclavul tău 24 de ore? De ce să fiu sclavul tău 24 de ore? Ce ți-a venit? Ce te-a mințit, mă, pe tine? Alice, după ce când îți dăm voie aici să intri cu noi în casă, să stai cu noi în casă, că nu mai unde să stai, mai faci și fițe, adică ce, cum adică sunt eu sclavul tău? Ești sclavul meu, pentru că m-ai ignorat atunci și m-am supărat și ca să-mi treacă vreau să fii sclavul meu. A, și că ce, cum, adică să fii sclavul tău, ca să ce, să faci, să vii aici să-mi, să mănânci mie cartofi, să-mi spargi mie geamul și ce fac acum cu geamul ăsta aici, dacă, cum adică să vii, mă, eu nu te înțeleg pe tine, ce vrei tu să înțelegi, ce vrei tu să faci astăzi? Rafaele, bă, dacă tot ești sclavul meu și vrei geamul reparat, ia, hai să repară-l. Mai bine, stai puțin, pe am zis eu cumva că sunt sclavul, cum adică mă... Mă, stai mă puțin, de ce vrei să fiu, cum adică, ce înseamnă asta, ce ți-a venit, că nu te înțeleg, deja nici nu mai știu ce să mai vorbesc, deja m-ai derutat de tot. Păi bă, Rafaele, bă, eu am văzut pe YouTube că a făcut mai multă lume asta cu sclavul și vreau să fii și tu sclavul meu. Mă, cum adică, mă, ce a făcut, mă, mă, tu te uiți la prostii, păi, tu te uiți la prostii și după vrei să le faci și tu, mă, știi că alea nu se facă să zice și clar, nu încercați de astea acasă, tu acum ce vrei să faci, cu mine ce vrei să faci? Nu, bă, nu, Rafaele, nu, că nu-s prostii, sunt chestii amuzante și așa vreau să ne distrăm și noi. Ah, da, că foarte amuzant că să fiu sclavul tău, să mă ajut pe mine. Foarte amuzant pentru tine, e amuzant, dar pentru mine crezi că e amuzant? Păi, e să fie ba amuzant, că nu te pun acum să o omori. Ah, așa, am înțeles. Ok, dar poți să vorbești tu mai tare, adică vrei să fiu sclavul tău odată? Cum adică ți-e frică să vorbești cu mine și tu vrei să fiu sclavul tău? Cum adică ți-e frică să vorbești cu mine? Și Doamne. Rafaele, tu vrei să urli la tine chiar așa halul ăsta? Nu mai urla așa că deja îmi strici auzul și nu prea te aud bine, sincer, dar fii atentă. Astăzi, dacă tu vrei să faci treaba asta, cum adică ce putem să facem? Adică explică și mie ce constă challenge-ul ăsta. Băi, în primul rând, acum o să-mi dai porția ta de cartofi și te duci să repar geamul. Mă, cum adică să zau, mă, mi-am luat și o mâncare, n-am mâncat nimic, stai mă, să mănânc și eu puțin, să mănânc și una, nu-mi dai și mie mâncare. Nu mănânci, îmi dai mie direct, hai. Aolo, bine, hai, ia că mă duc la frigider și mi-au eu ceva, bă, îmi lasă și eu ceva proaspăt și acum trebuie să mă duc repede, să-mi iau și eu de la frigider, să mănânc eu aici, ce mai avem, mă, ce vrei? Te duci și repar geamul, nu, așa ți-am spus, hai, de unde vrei să iau acum eu geam, de unde vrei să repar eu geamul, am eu geam pe aici, dacă e vina mea că l-ai spart tu, ce vrei să fac eu acum? Tu trebuie să-mi cumperi geam. Cum adică? Păi, cum adică? Tu ești sclavul meu, asta nu e problema mea. Tu trebuie să-mi repari. Bine, bine, am înțeles. Hai că mă duc acum la magazin, că tocmai am cumpărat geam, pentru că Darius l-a spart și el geamul ăla, nu știu dacă l-a reparat, dar stai puțin, stai să văd dacă l-a reparat Darius el. Nu, Darius el nu l-a reparat, Darius el nici n-a mai venit pe acasă, nu știu unde a trecut Darius el, deci n-a venit pe acasă deloc, sincer, nu știu, cred că s-a mutat Darius el, nu știu, habar n-am ce s-a întâmplat cu el, dar hai că mă duc eu acum la magazin, mă, dar ce cauți așa după mine? Mănânci, ai mâncat tot, gata? Mai am cum, vine cu geamul. Mama, unde am mai pus, mă, geamul ăla? Ia să mă uit pe aici. Nu e pe aici, aici, nu e, mă, unde era, mă, ăla? A, uite asta aici. Mamă, deci am două de astea și am și unul de ăsta. A, păi unul parcă avea nevoie, dar eu mă, ce faci, mă, Ali? Mă, ce cauți, mă, aici? A, bă, Ali, ce te uiți așa la geam? Ce mă spionezi tu pe mine? Că ai zis că mă că să fiu sclavul tău, nu să mă spionezi. Păi cum adică, bă, Rafaele, tu ești sclavul meu și acum mă mai și la întrebări. Ia, hai. Bine, bine, scuze, stai că repar, fii atentă. Prima oară stai să repar la Darusel, stai să repar aici la Darusel, pentru că Darusel, știi că a spart, adică nu știu dacă știi, dar în fine, gata, l-a reparat și acum hai să mergem acolo, că n-am, faci tu acolo, da, tot eu trebuie să repar, nu știu, da, fii atent, dacă mai faci așa ceva, nu, că ai încurcat-o cu mine la modul cel mai serios, Alice, nu, nu e bine. Mamă, deci fix două aveam nevoie și fix atât a fost, gata, mă, e perfect, am reparat, acum ce vrei să facem? Păi, fii atent, în primul rând, hai să mergem până jos și zic eu apoi ce facem. Mă, unde vrem să mergem? Ok, du-te înainte, stai puțin, că am ceva de luat, ok, stai puțin. Mă, ce se întâmplă, mă, aici, deci Alice vrea să fiu sclavul ei pentru 24 de ore și ce, mamă, deci momentan, hai să zicem că a fost cât de cât ok, dar după ce oare ce o să se întâmple, de acum încolo, chiar nu vreau să mă gândesc, sincer, dar haideți că mă duc acum repede, că cine știe cum așteaptă asta și face crize acum și mă pune numai la chestii foarte nașpa și chiar n-aș vrea să se întâmple ceva mult mai rău de atât, chiar aș vrea să fie foarte frumos. Rafaele, stau atâta după tine când ți-am zis nu, gata, scuze, ce vrei să facem noi acum? Spune și mie, de ce m-ai chemat afară? Ce facem aici afară? Bă, Rafaele, în primul rând eu vreau să mă las să conduc mașina ta. Așa, stai puțin, vrei să conduci mașina? Păi, ai tu permis cumva? Știi tu să conduci mașina? Eu știu să conduc și da, să te las să am permis. Da, chiar te și cred, toată lumea te crede, dar stai puțin. Ok, îți dau acum, hai că îți dau, că na, ai zis că așa, pune-te în bă, ia, condu și ce mai vrei să mai faci tu după? Ok, gata, hai să, dar fii atent, ai grijă, așa, mă, ce, bă, stai mă puțin, bă, ai răbdare, mă, mai încet, că intri în toate astea, ai grijă, ce vrei să facem acum, ia, conduci asta și ce, mamă, nu știi să mai mergi cu mașina, ai zis că ai permis, ai zis că știi să conduci, de unde știi? Mamă, în fine, acum prima dată vreau să mă duc la un magazin și
să-mi cumperi o chestie de-asta de machiaje cu multe lumini, să mă, la ce, la ce să te duc, mă? Păi cum să te duc eu dacă tu conduci? Cum adică să te duc eu? Atunci te duc eu. Bine, așa, mă duci tu și ce vrei să fac? Ce vrei să fac? Ia, ce faci? Mă, ce faci? Mă, ce căutăm la magazinul din sat de aici? Ce căutăm aici? Ce vrei să facem aici? Tu trebuie să scoți portofelul și eu trebuie să-mi scot buzunarul. Hai, uite, da, să scot portofelul, da, nu cred că am niciun ban la mine, dar în fine, ce vrei, ce vrei, ce, mă, ce vrei, mă, ce vrei să-ți cumpăr? Zici și mie, ce vrei să-ți cumpăr? De ce m-ai chemat aici? Păi, exact asta o vreau, e cea mai frumoasă. Mă, ce e asta? E o masă cu lumini și machiaje pentru mine. Și ce faci tu cu masa asta cu lumini și cu machiaje? Mă machiez. Tu la 20, da, mă, nu stai puțin, tu câți ani ai? Vârsta e doar un număr. Ah, și tu te machiezi, da, ai 2 ani, ai 3 ani, ai 5 ani, nu știu câți ani ai și tu te machiezi. Ok, așa acum, mă, stai puțin, eu n-am niciun ban la mine, trebuie să mergem acasă să luăm bani, că n-am cum să cumpăr. Ce vrei să facem noi acum? Mai bine că n-ai bani, tu glumești? Nu glumesc, n-am niciun ban la mine, poți să mă controlezi dacă vrei. Mă, ce faci? Ce faci, mă, bă, ai luat și tabloul de aici, stai să-l pun la loc, doamne, Alice, mă, unde pleci, mă? Scuzați-ne, s-a produs, da, am dat comandă de acel lucru și a trebuit să luăm de aici, că așa ni s-a spus. La revedere. Mă, Alice, stai puțin, bă, Alice, că a trebuit să fac, bă, Alice, tu ai furat cumva ăsta acum și tu, mă, tu chiar l-ai furat? Nu l-am furat, cum? Ia să fur. Nu, ce faci, mă, pui pe mine la volan, nici nu știu să mai cum. Bă, ce aveți pe mine hoață, pe bune acum? Mă, Alice, dacă tu furi, tu trebuie să pui ăla. Oamne, Alice, tu ai pus ăsta acum, pop. Alice, stai puțin, ești puțin afară. Tu ți-ai pus ăla pe cap fix când ai ieșit din magazin, gen după ce ai făcut furtul? Păi da. Păi cum adică, așa se face, nu? Nu se face, și trebuie să-l ții în continuu, în permanență, când tipul fure acolo, că te vede pe cameră. Dar fii atent, că te-am scos eu pentru că n-am. Eu sunt sclavul tău, cum ai zis, pentru 24 de ore și trebuie să am grijă de tine. Fii atent de ce s-a întâmplat. Eu i-am spus că am dat comandă și a trebuit să luăm de acolo. Nu, dar altfel... băi, eu am auzit la fele, că eu nu surdă ca tine. Bine, și acum ce vrei să faci? Mai că merg pe jos, că suntem aici acasă, gata, bine, sper să nu mai vrei tu să mai mergi altundeva. Acum ce vrei să facem? Stai puțin. Mergem și mi asamblăm masa, cum adică. Așa, asamblează masa, așa, pune tu, nu mă mai pui pe mine, mamă, stau și așa perfect aici, mă pun pe canapea frumos, mă înșor la televizor aici, la YouTuberul ăsta, nu știu, stai că nu mă uit la vreme, la ce mă uit, mai uit. Mă, ce fac? Nu mai pus pe mine, nu? Perfect, cream că mă pui pe mine să o asamblez aici, cream că mă pui pe mine. Pot să mă descurc și singur, acum hai după mine, okay, că mai am treabă cu tine. Hai că e bine momentan, mamă, deci momentan e cât ok, pot să zic e acceptabil, cred că cu Darius era mai rău, dar sper să nu se întâmple niciodată cu Darius asta, dar depinde și de voi, așa că fii atent, Alice, ce vrei să facem noi acum? Păi, o să te duc la mall, adică... Și ce facem la... Ce facem la mall, Alice, bă, Alice, tu vrei să-ți cumperi haine, ce vrei, nu, ce vrei să facem la mall? O să vezi, Rafaele, bă, ce vreau eu să facem la mall, că am destul de multe lucruri care le vreau de acolo. Așa, ce vrei tu să cumperi de acolo? Mă, cum adică, mă, vrei să-ți cumperi lucruri de la mall, vrei să-ți cumperi eu lucruri de la mall? Păi, dar doar nu scot eu din buzunarul meu, că eu sunt o lady, adică... Mă, stai puțin, bă, stai, repede, înapoi acasă, că iar am uitat banii, nu i-am luat, bă, dă-i înapoi acasă, atunci nu-ți cumpăr nimic, cumpără-ți tu singură. Îmi pare rău să jefuiești pe cineva, nu știu cum faci, nu mă interesează. Aoleu, cum adică să fac asta? Păi și cum vrei să fac dacă eu n-am mască, cum vrei să fac eu asta, mă, tu-ți bagi de mine, vrei să mă bagi la pușcărie? Uite, pe ăsta, hai, acum, pe el, dă-i, jefuiește-l, pune-i banii. Mă, pleacă-mă de aici, du-te-mă de aici, mă, cum să fac așa ceva, ai nebunit? E sclavul meu, acum ai fur banii. Și n-am mască, cum vrei să-i fur banii așa? Hai mască, uite mască, hai. Aoleu, mamă, la ce m-a pus să fac, mamă, credeam, am zis că scap, dar deja nu e foarte bine, nu e bine deloc, absolut, la modul cel mai serios. Dați-mi toți banii acum, mă, Alice, nici nu mă bagă în seamă, mă, Alice, mă, la ce mă pui, mă, să-mi fac, mă, că lumea și-a ta și seama, crezi că stă cineva de prostiile astea? Rafaele, dacă tu nu scoți acum bani de pe omul ăsta, eu-ți fur mașina. Bine, scuze, nu. Hai, mă, că mă duc acum, Alice, mă, domnule, dăm toți banii, am zis la modul cel mai serios, dăm toți banii, nu glumesc, mă, ce mergem așa, mă, Alice, mă, ce se întâmplă mai aici, tu-ți bagi de mine, ce mă pui să fac, tu nu vezi că nici nu mă bagă în seamă? Rafaele, bă, tu chiar ești chiar, ți-arunca banii aici și omul acum fuge de tine. Bă, cum, Alice, chiar am mers la modul cel mai serios, hai să mergem, să nu ne vadă, hai să mergem, să iau repede mașina, să mă, așteaptă-mă și pe mine, gata, hai să-mi pun asta jos, gata, în sfârșit, mă, Alice, gata, mă, că mă pui să fac numai chestii rele, mă, ce vrei să facem noi acum, mă, unde intri, mă, cu mașina, bă, nu intra cu mașina, mă, ce, doamne, nu, că am nebunit, mă, Alice, tu-ți bagi de mine, mă, am înțeles, sunt sclavul tău, ok, dar nu să intri cu mașina să-mi o prăpădești, te-am pus să faci asta? Păi, bă, Rafaele, bă, tu ești sclavul meu, nu invers, așa că am înțeles, ok, am înțeles, și acum ce vrei să facem, am intrat aici la mall, foarte frumos, wow, ce vrei să facem noi acum la mall, ia uite, avem aici, avem laptopuri, avem de toate, ai urcăm aici, ce avem pe aici, ia să vedem ce avem aici, mă, câți ursuleți au pus ăștia pe aici, mă, la televizoare, băi, eu știam că sunt doar ursuleți pe aici, ce vrei să facem, Alice? Rafael, deci știi că eu sunt nebunită după ursuleți, da? Hai, ia și cumpărăm. Mă, stai puțin, tu vrei să-ți cumpăr ursuleți acum? Da, acum vreau, la modul cel mai
ia să vede, la modul cel mai serios. Chiar îmi folosești și vorba, am înțeles. Deci chiar ești fană înrăită, chiar ești fană nebună, am înțeles. Ok, și care, mamă, ce mișto arată și ăsta, și ăsta, și ăsta, și ăsta. Pe care le vrei, pe care le vrei? Ce vrei? Ce vrei, bă, mamă, m-ai pus să-ți cumpăr și acum dai mine? Rafaele, tu mă crezi să rămpacă, vreau de-astea mari. Mă, cum, adică, mă, stai, mă, că nici nu i-am văzut pe ăștia pe aici. Mă, cum să seamănă, bă, nu seamănă nimic așa ceva, nu seamănă așa ceva. Mamă, ce și aici în partea asta? Nu trebuie să vii în partea asta. Păi vreau pe toți, gata, hai, acum ai cum pe toți? Bă, de unde să am eu bandă tu și după nu mai vrei să mai acoperi nimic atât? Rafael, tu tocmai ai jefuit un om care a luat pensia. Pensia e mult, hai, ia și cumpără-i, acum. Aolo, bine, hai că-i cumpăr acum, ai cumpăr acum. Dumneavoastră sunteți aici, deci fiți atentă, vreau să cumpăr și eu toți ursuleții ăștia, dar... Mă, ce fac? Păi i-am luat în avans, acum tu du-te și plătește. Da, haideți că vă plătesc toți ursuleții. De-a luat aici 1, 2, 3, 4, 5. Cam atâta erau, cam atâția. Erau 3, parcă 4, 5. Da, cam ăștia erau. Stai să vi dau pe ăsta așa, perfect. Stai să vi dau înapoi așa, perfect. Vă mulțumesc. Malis, hai să mergem, la revedere. Hai, Rafael. Ce vrei? Așteaptă, o să fac o schemă. Nu. Bă, Alis, gata. Nu, îi plătești pe ăștia, poftiți, gata. Ce? Eu sunt sclav. Am înțeles. Deci e sclavul meu, Alin, e perfect. Am înțeles. La momentul ăsta gata, acum plecăm de aici, perfect. Acum Alin, fii atentă. Dacă tu ești sclava mea, acum trebuie să cumpăr. Dacă tu nu mă asculți, iei banii înapoi și tu ești sclavul meu, da? Bine. Bine, am înțeles. Și acum pentru că tu ești sclava mea, pentru că așa e zis, te pun acum să-mi cumpăr și mie să-mi cumpăr o nouă mașină. Nu sunt sclava ta. Tu ești sclavul meu. Gata, nu mai dai mine, că dacă dai așa mine, eu nu o să mai fiu pentru că nu o să mai exist. De ce dai mine? Păi, cum adică? Dacă mă enervezi atât, aveți că-ți mai dau o palmă. Stai puțin. Alice, atent, ai cam și o nevoie până la baie, până faci tu toate astea. Până te mai gândești ce să faci, ce vrei? Păi, dar cum adică? Tu pleci așa fără să-ți acordi o permisiune? Nu pleci de ce permisiune? Stai, că am și o nevoie la baie, Mă, ce cauți, mă, peste mine? Cum să fac pe mine? Mă duc acum repede, cât timp nu vede, hai să mă pun aici. Hai să mă duc să Ce bine. Mă, ce ca... Mă, lasă, du-te, mă, de aici, măcar am apucat să fac, mă, dar nu mai închide astea, mă, ce vrei să facem acum? Alex, ok, ți-am cumpărat ursuleți, ți-am cumpărat de toate, nu mă lași pe mine să-mi fac nevoile, bă, unde te duci, mă? Nu, că asta e nebună, la modul cel mai serios, chiar e nebună, nu știu, stau cu nebune în casă, chiar vreau să scap de ea, dar nu știu ce se întâmplă, vreau, bă, chiar am nevoie de Darius Hill să vină, că nu mai suport pe Alice, nu mai suport. Mă, ce vrei, Alice, ce mai vrei să facem acum? N-am zis nimic, unde vrei să mergem acum? Ce vrei să-ți mai cumpăr? Nu-ți mai cumpăr nimic, adică unde vrei să mai mergem acum? Bine, hai să mai îmi cumpere atunci, dacă tot ai oferit. Nu-ți mai cumpăr nimic, ai plecat, gata. Ce se întâmplă? Ce cauți aici? Alice, nu, hai să plecăm. Vino, Alice. Urcă. Hai să te dau să-ți arăt eu un loc frumos. Urcă mașină. Ce vrei? După mine, hai. Haolo, bine, hai că vin. Ce vrei să facem aici? Bună ziua. Ce vrei? Ce frumoasă e mașina asta. Da, e chiar frumoasă, dar mașina asta e doar de expoziție, nu e de cumpărat. Așa că putem să plecăm de aici foarte liniștit să mergem acum să facem. Da, e doar de expoziție. Ba da. Doamnă, mașina e de vânzare, pot să iau? Bine. Cu cine vorbești, mă, cu omul ăsta de aici? Cum o să dai ce trebuie să vorbești? Auziți, mașina asta e de expoziție. Nu, da, ai auzit că e de expoziție, nu e de vânzare. Sau e de expoziție. Bă, Rafaele, crezi că am 2 ani? Ia și plătește la om că o să creadă că furăm. Aolo, bine, poftiți, cumpărăm și noi mașina asta, poftiți toți banii ăștia de aici. Hai să mergem. Hai să mergem în sfârșit, măcar nu pot să merg cu mașina mea. Nu, alo. Păi, dar cum adică tu crezi că te las așa? Tu mergi cu asta, adică țiglele de pe așa, merg cu bugișeria asta. Păi cum, mă, stai eu puțin, tu nu vezi că nici nu poți să ieși cu mașina. Bă, Alice, tu nu vezi că e de expoziție, Las-o aici. Rafaele, dă-te jos că ți arăt eu cum se face, că tu nu știi de asta. Bă, ce fai, Alice? Bă, Doamne, du-te, mă. Bă, și asta e altă culoare, Alice. Mă, tu de unde ai furat? De unde ai scos-o și pe asta? Nu, s-o mai negrit puțin. S-a negrit, că ai pus tu mâna pe ea. În fine, și stai puțin. Păi tu cumperi mașină și tu nu mergi cu ea, ce se întâmplă? Ce înseamnă asta? Așteaptă-mă. Păi da, îmi place mai mult mașina ta totuși, dar pentru că era singura și am vrut să-ți cheltui banii, ce să fac? Am înțeles, ok, acum mergem acasă foarte frumos, mamă, deci deja nu. E bine, măcar că ăștia nu sunt banii mei, dar deja m-am pus numai la chestii foarte, foarte nașpa și chiar nu vreau să se mai întâmple așa ceva până acum. Mă, Alice, ți-a mai spus cineva că ești mai groaznică decât Darius Hill? Nu. În sfârșit am ajuns și noi acasă, Alice, sper că e ultima chestie, gata, e, ne,
instalăm și noi foarte frumos. Mă, ce faci, mai Alice? Hai să mergem în casă, să mergem în casă. Pune-te aici la tine, eu mă duc sus, atât. Alo, Rafael, ce crezi că faci? Uite, ia ursuleții și tu mi-i pui acolo. Mă, ce, cum adică să spun, mă, ursuleții, mă? Ok, mă, a, bine, hai că ți-i pun. Mă, dar stai puțin, cât ai Ok, ok, hai, gata, gata. Și unde vrei să ți-i pun? Păi, crezi că au loc toți ăștia? N-au loc toți ăștia doar aici. Trebuie să-i pun și prin hol, pe unde vrei să-i pun? Bine, deci vreau așa, doi ursuleți mici aici. Ok, îl pun pe ăsta, îl pun și pe ăsta aici, perfect. Așa, vreau aici unul mare în spatele meu. Cum o fix aici? Păi și noi unde mai mergem? Bă, pe unde mai intrăm? Doamne, Alice, mă, mamă, cred că turbează, dar să le așa și următorul unde vrei să-l mai pun? Următorul vreau să-l chinui pe Darusel, așa că-l punem aici. Mă, cum să-i pun, mă, lui Darusel aici? Ok, mamă, bă, tu ai cum, bă, ai luat același ăsta, mă, iar ai schimbat astea, Doamne, mă. Mă, câte magii te mai învață și Darusel pe tine? Pe mine, de ce nu mă învață magiile astea? Nu contează, aici mai pui unul de ăsta mic. Cum să pun, mă, bai, unul mic, mic, ok, gata, perfect, ai l-am pus și pe ăsta și gata, cât atât, da, mai încă. Alo, băi, cum adică? Și în camera la tine trebuie, nu să avem. Mă, cum să pun, mă, dar nu e al meu, bine, mi-e cumpărat mie, ok, mi-e cumpărat mie, gata, mamă, dar, Doamne, unde mai am eu loc să merg eu pe aici prin casă, așa, și următorul unde? Mai pun unul pe aici, hai că-l pun fix aici, perfect, și mai am unul. Arată frumos, așa, și următorul îl punem în baie, în baie. Mă, Doamne, iar în baie, și unde are loc? Aici, ia stai să-l pun. Ok, gata, perfect, așa, și eu cu Doamne, Alex, mă, ce faci mai aici, că, bă, Alex, ai umplut toată casa de ursuleți, chiar nu ți s-a luat? Nu mi s-a luat, acum, stai, că mai am ceva. Ce mai? Să-mi faci mâncare. Cum adică să-ți fac eu mâncare? Mă vezi pe mine făcând mâncare? Bine, atunci du-te și cumpără, hai, rapid. Bine, hai că mă duc la ce vrei, dar ce vrei, de unde să-ți cumpăr, de la restaurant, de la ce vrei să-ți cumpăr? Păi, bă, Rafaele, eu aș vrea așa, doi burgeri, o porție de cartofi și un suc. Ok, hai că mă duc acum, dar sper că e ultimul lucru pe ziua de azi, nu? Nu știu, vedem. Bine, mamă, deci trebuie să mă duc să cumpăr toate astea, trebuie să cumpăr doi burgeri, mamă, ce-am zis, mă, doi burgeri, un cartof, ok, haideți că mă duc cu mașina asta, nu, mă duc să văd cum mai merge asta, că n-am mai mers cu o mașină de asta veche, de pe vremea când stăteam cu Darusel la bunică, dar haideți să mergem acum, mamă, dar greu merge, mă, mașina asta, chiar să vede că e mașina, n-aș pară de tot. Așa, perfect, am ajuns aici la magazin, mamă, deci m-am pus Alice la multe chestii, dar cred că, bă, într-un fel e ok, nu mă plâng, cred că cu Darusel a fost mai rău, dar sper să nu se mai întâmple cu Darusel așa ceva, pentru că cu Darusel a fost atunci când ne-am spus, da, sper să nu se întâmple chestia, dacă ar fi o mare chestie foarte nașpa. Ok, acum hai să mergem să comandăm. Federico, fii atent, vreau și eu două burgeri, două porții de cartofi și un suc. Ok, în 15 minute. Mamă, ok, haideți că aștept aici. Haideți că mă pun și eu aici frumos și aștept aici toată mâncarea și mă duc direct la Alice, îi duc mâncarea și sper să nu mai bei absolut nimic, că deja mi s-a luat. Sincer să fiu, sclavul ei pentru 24 de ore. Chiar e foarte nașpa. Haideți că am ajuns și eu acasă foarte frumos. Mamă, deja s-a făcut și întuneric afară. Nu e bine, dar de fapt e bine pentru că se termină cele 24 de ore și eu o să scap și sper să nu se mai întâmple așa ceva niciodată. Ei bine, haideți să mergem acum repede în casă să ducem astea, să vedem unde e Alice. Mă, ce faci, Alice, aici? Mă, te uiți aici în oglindă, ce faci aici? Rafaele, bă, mă machiam, dar nu asta contează. Ai adus ce ți-am cerut? Da, ți-am adus, uite, cartofii, sucul și doi burgeri, așa cum mi-ai cerut, foarte frumos. Acum mă duc frumos la mine în cameră, mănânc aici, poftă bună și să sperăm că a fost ultima chestie, papa. Hai că mă duc eu, mamă. Deci acum sper că a fost ultima chestie, mă duc repede în casă, vreau să mă duc să mă pun și aici la calculator să văd și eu ce mai e pe calculator, că n-am putut. Mă, ce vrei? Ce mai vrei? Gata, nu s-a terminat challenge-ul, ce mai vrei? Păi, bă, Rafaele, bă, fii atent. Eu vreau mai întâi să te dai jos. Așa, mă dau jos și ce se întâmplă acum? M-am dat jos, ok, gata. Te dai jos. Bun, în primul rând, o să mă lași toată noaptea să stau pe calculatorul tău. Bă, să puțin, de ce să te las? Nu te mai las, gata, a trecut ăla, nu mai sunt sclavul tău, gata, a trecut. Nu, 24 de ore. Eu ți-am zis la amiază. Acum vei seara. Bine, hai, stai și gata, hai că mă pun să dorm. Ce vrei? Ce mai vrei? În primul rând, o să șterg cel mai popular videoclip. Nu faci așa ceva. Nu, stai puțin, ai răbdare, fii atentă. Am eu o soluție ca să nu-l ștergi. Sau să vedem, ori îl ștergi, ori nu-l ștergi. Fii atentă cum vreau să facem. Deci fii atentă, vreau ca oamenii acum în comentarii să dea foarte, deci să scrie oamenii în comentarii, să vedem dacă vor oamenii să-l șteargă și tot așa. Dacă nu vor să-l șteargă, să dea foarte multe comentarii și foarte multe like-uri și dacă nu se întâmplă, poți să-l ștergi. Bine, tot îl șterg. Dacă te-ai uitat până la final, scrie în comentarii cuvântul final și lasă un comentariu cu partea ta favorită din clip, iar tu activează clopoțelul de notificări pentru a fi la curent cu ce și când postezi.